Bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune, Fotoliul cu Ghimbi, emisiune de promovare electorală. Sunt Adrian Simon, ne apropiem cu pași mari de finalul campaniei electorale, mai este foarte puțin timp, o săptămână chiar. Mâine, de la ora 16, vom avea o emisiune interesantă, o dezbatere între doi tineri, ambii pe locul 1 pe listele de candidați pentru Senat, și aici vorbesc de domnul Dacian Ciodaru de la Pro România și de Oana Biliș. Dar avem și în acest moment un invitat în studioul Capital TV. Vorbim despre domnul Ovidiu Oprescu, candidat Pro România pentru Senatul României. Bună ziua, domnule Oprescu! Bun venit în studioul Capital TV, sau bine ați revenit, că noi ne-am mai întâlnit și în campania electorală pentru local. Bună ziua, domnul Simon! Bine v-am regăsit! Vă mulțumesc pentru invitație. Cu drag! Întotdeauna cu plăcere. Cum e? Cum sunteți? Tânăr, voinic, cu lipici la fete și așa mai departe? Dacă Glumesc acum cu dumneavoastră dumneavoastră. spuneți, dacă dumneavoastră spuneți, acum o să vedem și la vot cum se manifestă lipiciul ăla. Să vă voteze toate fetele între 18 și 79 de ani. Bine, bine ziceți. Nu? Bun. Ovidiu Oprescu, așa cum spuneam, este candidat pro România pentru Senatul României. Sunteți pe poziția numărul? Pe poziția numărul 4. Pe poziția numărul 4, pro România. Iată, domnule Oprescu, ați fost consecvent, ca să spunem așa. N-ați părăsit partidul după locale, ci dimpotrivă mergeți mai departe. Asta înseamnă ceva. Și vreau să vă întreb încă o dată, pentru că e emisiunea de promovare electorală, de ce pro-România? Domnule Simeon, cum v-am mai spus și la o emisiune înainte, când era vorba despre alegerile locale, tot la o emisiune de promovare electorală, am ales Pro-România pentru că în acest moment este partidul care susține tinerii, chiar îi implică în toate activitățile, ține cont de soluțiile și de toate formele pe care ei le susțin în dezvoltarea societății, în dezvoltarea partidului. Și, bineînțeles, în cadrul Pro-România, aici, în județul Hunedoara, am găsit o echipă, domnul Simeon. Nu este atât de mult, acum să nu mă înțelegeți greșit, există într-adevăr o ierarhie, ca și în orice alt partid, dar toți suntem colegi. Și cuvântul nostru, Normal că cuvântul... sunteți colegi. Sunteți colegi de Da, partid. da, dar în alte partide, știți cum era înainte. Asta trebuie, asta se face. E, știu cum e și acum. Fără să se... Poate aveți dreptate, poate și acum. În partidul ăsta, Nu, în Pro poate cu România, siguranță, domnul Oprescu, vă spune sigur. dacă îmi spuneți dumneavoastră, eu nu am intrat Așa. în a Deci la dezvolta noi să asta. sunteți colegi, nu e chestia aia cu datul pumnului în masă, sau nici măcar Nici datul gând, pumnului în nici masă. gând. E, cum spun eu, șeful și voi executați, nu? Nici gând, nu, la noi nu este așa. În momentul în care este vorba chiar despre strategia pe termen lung a partidului, de dezvoltare a partidului, întotdeauna sunt discuții și se încearcă a se adopta soluția cea mai bună pentru această dezvoltare. Nu contează că ea vine de la un simplu membru sau chiar de la președinte. Lucru care, repet, în alte partide nu cred că se întâmplă. Și eu rămân la verbul ăsta, nu cred. Bun. Hai să vedem. Cum ați ajuns dumneavoastră în Pro-România? Că nu sunteți de foarte mult timp în partid și, apropo de asta, dumneavoastră sunteți și avocat, din câte Da. știu eu, de membru al baroului Hunedoara. Hunedoara. Sunteți un avocat bun, că m-am interesat despre dumneavoastră, dar nu despre asta e Mulțumesc. vorba. Și iată-vă la Pro-România, dar nu numai că sunteți la Pro-România, sunteți și pe listele pentru Senat. Cum ați ajuns la Pro-România și cum ați ajuns pe listele pentru Senat? Acum să o iau de la cum se zice,
o expresie care nu-i chiar academică, de la coadă la capăt. Da. Listele pentru Senat au fost discutate în interiorul partidului și s-a luat această hotărâre, hotărâre cu care eu am fost de acord, de a candida pe listele de senatori. Am înțeles. Deci a fost propunerea colegilor noastre. Exact, da. Păi asta înseamnă ceva, nu? Da, bineînțeles, le-am mulțumit și le-am spus încă o dată că în momentul în care am intrat în partid, asta să revin la prima parte a întrebării dumneavoastră, m-am hotărât să intru și să fac tot ce pot pentru a dezvolta acest partid și pentru a aduce un plus. Cum se poate? M-au înțeles, m-au susținut ca dovadă și propunerea lor pentru a candida eu pe lista de senatori. Bun. Și cum ați ajuns în Pro-România? În Pro-România am ajuns după, așa, să reiau. Am mai făcut parte din PSD în trecut, acum da, mulți ani. Da, fost la PSD? Eu. Da, v-am zis, probabil nu ați mai reținut. N-am reținut, mulți da. Ani, mulți ani, 10 ani și mai mult, dar nu a fost o implicare a mea în atât de activă. Membru și atât. Efectiv, membru, fără o implicare mai pronunțată. În Pro-România mi s-a propus să intru de către domnul președinte Emil Râșteiu. Coordonator chiar. Domnul președinte coordonator, da, Emil Râșteiu. Am analizat, m-am gândit, dar să știți că nu mult timp, după ce mi-a prezentat viziunea dânsului și alți colegi, am fost chiar bucuros. Și m-am implicat cu absolut tot, ca să vă spun așa, și să dezvolt totul ăsta cu toate posibilitățile și cu tot ceea ce pot să fac pentru a crește acest partid și pentru a-l dezvolta și, efectiv, pentru a aduce un plus. Excelent. La nivel național, liderul dumneavoastră, președintele partidului, domnul Victor Ponta, iese în ultima vreme cu tot felul de afirmații și tot felul de lucruri care par destul de pertinente în prezentare. Ponta devine, bine, el era și înainte, dar devine din ce în ce mai mult o figură cât se poate de interesantă pe, ca să preiau și eu vorbele altor candidați, deși pe mine mă enervează când aud de eșichier, pe eșichierul politic. Devine tot mai interesant, îl văd pe Ponta mai matur decât era înainte, la fel de incisiv, dar nu incisivitatea cu agresivitate, ci una pertinentă. Ce părere aveți despre lucrul ăsta? Acum, într-adevăr, în ultima vreme îl vedem pe domnul președinte Ponta, președintele Pro-România, ieșind și susținând foarte multe, cum spuneți dumneavoastră, foarte, foarte multe teme pertinente și actuale. Doar dacă ne putem referi aici, vorbește foarte mult despre această testare gratuită. Testare care mi s-ar masă, părea cât se poate de normală. Dacă vă uitați chiar și în spațiul online, în spațiul public, din ce în ce mai mulți oameni chiar solicită acest lucru. Și gândiți-vă, suntem într-o situație care a evoluat în mod negativ cu referire la acest virus. Această testare gratuită ar fi nu benefică, ar fi chiar unul dintre programele expuse de domnul președinte Victor Ponta și de Partidul Pro-România, care ar putea conduce la o rezolvare și chiar a încetinirii ritmului de infectări. În momentul acesta, dacă vă gândiți, fără să dau nume, vorbim de orașul nostru, Deva, sunt doar câteva laboratoare unde se poate face această testare care costă o sumă destul de importantă, sumă pe care nu și-o permit foarte mulți. De acord cu dumneavoastră. Din acest motiv, mulți nu se testează,
se duc pe ideea am, nu am, sunt oamenii săraci nevoiți să se deplaseze și să nu stea în izolare, ori gândiți-vă cât bine ar face această testare. Bun, eu am văzut tot, că tot veni vorba de Victor Ponta. L-am văzut într-o emisiune de promovare electorală în care vorbea despre aceste teste. Actualmente un test costă cât? De la vreo 200 și ceva de lei? De la 250 până la 400 și ceva. Până la, exact. Și Victor Ponta spunea de fapt că adevăratul prețul real e undeva sub 100 de lei pentru prețul real. Restul e adaugă sau ce-o mai fi pe acolo. Ideea este că, așa cum am spus și noastră, oamenii nu se pot testa cu toții. Dacă vă dați seama că, nu știu, trei teste din astea sunt cât salariul unuia care așa are salariul minim pe economie. Ce mai mănâncă omul, cu ce își mai întreține familia și așa mai departe. Și atunci mi se pare interesantă propunerea asta de testare în masa populației, dar cu decontare de la stat, de la bugetul de stat. Nu cred că bugetul ar avea chiar atât de mult de suferit. Într-adevăr, este un cost susținut, dar la urma urmei vorbim aici despre viața oamenilor și despre sănătatea lor. Înainte de a ne gândi la acest deficit bugetar, eu zic că ar trebui să ne gândim la oameni. Și tocmai pentru că v-ați gândit la oameni, văd că unul dintre programele pro-România, la nivel național vorbesc, după aia o să trecem și la nivelul local, sunt cele 5 puncte la nivel național. Da? Primul este venitul minim de criză. Da, venitul minim de criză, și suntem într-adevăr într-o perioadă de criză, o criză care se va accentua mai mult în următorul an și probabil se va întinde pe o perioadă mai lungă. Asta mă duce cu gândul la... Eu sper să nu. Și eu sper să nu, dar teamă mie că da, ca să zic așa. Acest venit pe care Pro-România, venit minim garantat pe care Pro-România îl propune, sunt foarte mulți oameni care au venituri sub suma de 2000 de lei. Vorbim aici de venit net, nu de venit net. Exact. Dacă degeaba ai tu 2200 de lei încadrare, dacă în mână ai 1200 și ceva. Așa este. Ori noi ne-am gândit și am propus acest program în acest sens de a completa acel venit până la suma de 2000 de lei în cazul unei persoane. În cazul a două persoane, suma să fie susținută, iarăși de către stat, suma susținută să fie de 3000 de lei. La trei sau mai multe persoane, 4500 de lei. Nu deci stați acum... așa să înțelegem. Un om care trăiește singur, da, și are salariu minim pe economie, conform propunerii noastre celor de la Pro-România, ia 1200-1300, da, cât ia, iar diferența de 700-800 de lei ar trebui să o primească de la stat. Exact. Conform propunerii Pro-România. Exact. Pe perioada crizei. Pe dacă perioada va exista o criză. Da. Bun. Dacă sunt două persoane, da, atunci se cumulează veniturile celor două persoane. Exact. Da? Deci unul ia 1200, unul ia 1200 sau nu ia nimic. Sau nu ia nimic. Nu, și... că sunt tot familie sau cum? Da. Adică așa mă gândesc că dacă e o familie, veniturile sunt pe familie, sunt, nu? Sunt pe familie, într-adevăr. Așa. Iar diferența de cât o fi până la 3000 de lei, suportată de stat. În cazul în care sunt trei sau mai mulți membri ai familiei, da, se cumulează veniturile membrilor. Exact. Aici intră și copiii, oare? Intră și copiii, da. Bun. Se cumulează veniturile membrilor, urmând ca diferența până la 4500 de lei să fie primită de la stat. Exact, da. Interesant. Și credeți că asta este un lucru pe care îl propuneți noastră cei de la Pro-România? Da. Dar credeți că ăștia din guvern, având în vedere că au mărit pensiile doar cu 14% și alocații, ar fi de acord în condițiile în care fac o majoritate? Nu știu ce să vă că spun. Nu cred că va face Pro-România o majoritate. Asta este, acum trebuie să fim... Da, trebuie să fim realiști și înțeleg foarte bine ce spuneți, dar tot... Bun, că poate face alianța, asta e partea a doua.
Și asta este un adevăr pe care îl spuneți dumneavoastră. Tocmai de asta și prin ieșirile și prin aparițiile la televizor și în presă a domnului președinte Ponta, dânsul susține că noi facem alianță cu oricine care ne susține și ne ajută în implementarea acestor puncte pe care noi le-am acestor prezentat. 5 puncte. Da, exact. Cine ni le susține, noi suntem dispuși să facem o alianță. Să ajutăm să facă o majoritate parlamentară, ca să spun așa. Exact. Bun. Punctul 2 din cele 5 este sprijinul economic de criză, adică un plan anticriză care să permită IMM-urile să-și continue activitatea și să-și păstreze locurile de muncă. Acest punct 2 ar prevedea reduceri de TVA, anularea unor obligații fiscale, sprijin pentru plata chiriilor, amânarea unor rate bancare, redeschiderea afacerilor, acordarea de granturi și eficientizarea programului IMM Invest. Exact. Acestea sunt o serie de măsuri, bineînțeles. Mai sunt și altele, și complementare, și de sine stătătoare, care ar putea ajuta societățile să treacă de această perioadă de criză. Vedeți, sunt foarte multe care, pe lângă faptul că își închid activitatea, intră în insolvență, nu pot să-și desfășoare obiectul de activitate pe care l-au în statut și în actul constitutiv. Ori noi, prin această măsură propusă în programul nostru, noi încercăm să le susținem și să facem tot ce putem și ar trebui, nu numai noi, ca aceste firme să-și continue activitatea. Vă dați seama, dacă nu... Dacă firmele astea contribuie la bugetul de stat. Exact. Și în același timp au angajați care au familii, care... Enorm de mulți sunt. Toate aceste măsuri sunt, cum ați spus dumneavoastră, sunt măsuri pertinente, benefice pentru noi și în actualul context chiar s-ar impune a fi adoptate. Tocmai de asta se susține și această idee că noi ne vom alia cu oricine care ne susține și e de acord să implementeze aceste măsuri. Bun, în același timp avem și punctul 3 care se referă la educație, adică reîntoarcerea în școli, spune Victor Ponta și spune Pro-România implicit, în condiții de siguranță și testarea repetată a tuturor celor din sistemul de învățământ, redeschiderea cabinetelor medicale școlare pentru trierea, testarea și supravegherea elevilor. Da, aici este un subiect care, despre care v-aș putea spune mai multe, fiind și eu în situația, am doi copii în clasele gimnaziale și văd și eu ce înseamnă învățământul ăsta online. Nu numai că susțin și mă raliez acestui punct al partidului nostru, chiar îmi doresc și nu știu ce am putea face ca într-adevăr școlile să se, bineînțeles, în condiții de siguranță, dar să se deschidă cât mai repede. Vă rog să mă credeți că mă uit la copil de clasa 7-a, are ore în 3 sau 4 zile pe săptămână, de la ora 8 la ora 3. Este programul unei persoane care lucrează în sistemul privat sau în sistemul public. La aceste ore au pauze de 10 minute. Acele pauze, domnul Simeon, în cadrul acelor pauze, copilul trebuie să se deconecteze și să se reconecteze pentru următoarea oră. Să știți că din cele 10 minute ei mai rămân, știu eu, 5-6 uneori, nici atât. Un copil pe clasa 7-a și mai mici să-i ții de la ora 8 până la 3, în condițiile în care după aceea trebuie să-și pregătească lecțiile pentru a doua zi, iarăși sunt 2-3 ore, uneori și mai mult, nici nu știu să vă spun, gândiți-vă că e enorm. Unde e copilăria? Unde e copilăria lui? Bun, asta una la mână, dar eu n-am înțeles un lucru, doar dacă tot e online. De ce la ora 8 dimineața trebuie să intri online? De ce nu trebuie să intri, nu știu, la ora 9? Oricum programul e, învățământul nostru, mie așa mi se pare,
Să duci copilul la școală. De ce să nu scurtezi orele de la 50 la 40 de minute? Deci bun, dar stați liniștit că majoritatea le fac pe 45 de minute, că îi dă afară platforma, că toți sunt pe variante din acelea free. Nu dă nimeni 15 euro cât costă, atât am înțeles că e... Nu? Unile fac, unile fac, domnul Simeon, 50 de minute. Asta înseamnă că și-au plătit platforma. Dar, mă rog, 50 de minute oră, ok, bun. Că-i 50, că-i 45, cam tot aia e. Ideea e, domnule, dar de ce nu încep de la ora 9? Nu știu, de la 9 la cât or fi. De ce neapărat la ora 8? Înțeleg ideea. Oricum, și când e școala deschisă, când merg copiii la școală. Acum, cei din oraș înțeleg că se trezesc la ora cât se trezesc, dar eu stau și mă întreb așa, o chestie normală și logică. Dom'le, dimineața când te trezești, eu știu așa, nu știu, eu mai fac lucrul ăsta, adică faci un duș, te speli pe dinți, te speli pe față, te usuci, te aranjezi, te așa, toate astea durează, nu? La ce oră trebuie să trezească un copil ca să facă un duș, să spele pe dinți, pe față, pe unde trebuie, să pregătească, să meargă la școală așa cum trebuie? Întrebarea dumneavoastră e retorică. E absolut retorică, da, da. Până la urmă, am putea dreptate. Să mă gândim, nu? Aveți cât face de la școală până acasă, cum e? Nici nu vreau să mă gândesc la țară. La ce oră trebuie să trăiască copilul ăla care oricum nu face un duș înainte de a se duce la școală? Dar sunt copii care, de exemplu, se trezesc la ora 6 sau la ora 5 jumate dimineața ca să mai facă câte 3-4 km până la locul în care iau microbuzul, până ajung la școală, până... Nu știu, programul în sine al școlii mi se pare un pic cam... ciudat și depășit de situație, ca și programa școlară și toate astea. Știți că tot cum vorbim despre educație. Cum era, aveți perfectă dreptate că programul și eu îl consider a fi depășit, dar cum era, cum nu era, gândiți-vă și la aspectul ăsta. Stau copiii online, v-am spus, de la ora 8 la ora 3, la 1, la 2, la cât ori fi având ei orele în zilele respective. Dar mergând la școală, domnul Simeon, copilul se duce 10 minute, 15 minute de acasă până la școală. În pauză, iasă, se întâlnește cu copiii, se joacă cu ei. Totul înseamnă aer curat și înseamnă o bucurie, chiar o bucurie pentru ei. Deci copiii ăștia aduc lipsa, din punctul meu de vedere, a socializării unul cu celălalt. Am mai spus asta în emisiune, nu știu dacă dumneavoastră sau nu. Vreau să vă spun că într-o seară am găsit-o pe fetița mea care are 12 ani. Mulțumim. În fața calculatorului cu Zoom-ul pornit. Mă, ce faci aici? Că tu n-ai oare. Păi am făcut un meeting cu colegii, mai povestim. Deci, vedeți, și au făcut ei, nu știu cum se face chestia asta, ce au făcut ei meeting pe Zoom și povesteau între ei. Tocmai din dorința de a mai povesti, de a mai fi împreună. Da. Mi s-a părut așa o chestie frumoasă, dar în același timp de arăsul plânsul. Așa e. Așa e. Trecem la punctul 4. Sănătate. Punctul 4 la nivel național. Implementarea unui program care să permită testarea tuturor cu decontare pentru cei care optează să se testeze în privat. Mi-ați spus e acea testare gratuită în masă pe care noi o susținem, pe care o vedem extraordinar de benefică și pertinentă și chiar s-ar impune a se efectua în acest moment. Că sunt foarte mulți asimptomatici. Așa e, așa e. Și nici nu știu cum e, că de exemplu dacă ești asimptomatic și nu e tratament, mă gândesc că nu trecem 14 zile. Nu ne-a spus nimeni lucrul ăsta. Nu știu să vă... Deci nu știm, spun, habar dar, n-avem. Adică nu ne zicem, bă, nene, ok, e X, Popescu, care merge pe stradă și e asimptomatic, dar e purtător. Cât timp e purtătorul omul ăla? Vedeți, aceste informații nu, lipsă. Eu nu le am. Ori n-am fost atent, ori nu ne-a spus nimeni. Sincer să fiu, nu știu dacă poate spune cineva. Cu atât mai mult, această testare în masă îi... ar fi foarte bun. Exact. Și iată-ne și la punctul 5, promisiunea relansării economice,
un proiect național de investiții în infrastructură, agricultură, educație, sănătate și mediu pentru reconstrucția României post-criză, un proiect pro-România. Pus în practică de echipa lui Victor Ponta și automat a dumneavoastră, Pro-România militează pentru redarea demnității și a respectului pentru haina militară prin revenirea la forma inițială a legii 223/2015. Interesant punctul ăsta. Da, el este foarte, foarte complex. Aș vrea acum, domnule Oprescu, în calitatea dumneavoastră de candidat pentru Senatul României în județul Hunedoara din partea Pro-România, să vorbim despre punctele pe care dumneavoastră le propuneți ca dezvoltarea județului din această poziție. Vă rog. Da, domnule Simeon, la fel ca și programul nostru la nivel național, 5 puncte pentru România, 5 puncte avem și pentru județul Hunedoara. Am hotărât să nu dezvoltăm mai multe, tocmai pentru a da promisiunea și asigura cetățenii că ne ținem de cuvânt și dorim implementarea acestora și facem orice pentru orice în limitele legale pentru a fi aceste puncte implementate. Unul dintre ele este crearea unei șosele rapide între Sântuhalm și Petroșani. Acest drum, dacă mă gândesc că îl cunoașteți foarte bine, acest drum este o reală corvoadă, ca să zic așa, cu toate că poate nu e cel mai bun termen cel folosit de mine, dar mai ales în anotimpul friguros, iarna, este foarte greu și ți-a foarte mult timp. Avem colegi din Valea Jiului, din Petroșani, care până în Deva fac peste două ore jumate, domnul Simon. Da, așa e. Două ore jumate dus, două ore jumate întors. Gândiți-vă cât timp se pierde. Ori această propunere a noastră, crearea acestei șosele rapide, Sântuhalm-Petroșani, nu este o noutate. Să știți că se vorbește despre acest fapt de foarte mult timp. Doar că nu s-a mai insistat, nu s-a susținut suficient, cu toate că, repet, el ar reprezenta o uriașă dezvoltare și o rezolvare a multor probleme. Pe toată această rută, Sântuhalm-Petroșani, dacă s-ar putea dezvolta și s-ar putea și se poate, știm asta, s-ar crea această șosea rapidă, gândiți-vă și la toate acele localități, toate s-ar dezvolta și din punct de vedere economic, și din punct de vedere social. Chiar ar putea crearea acestei șosele rapide, chiar ar putea crea premisele pentru a atrage investitori. Chiar ar putea veni investitori. Avem o ieșire pe... Și de ce am spus Sântuhalm? Avem o ieșire pe autostradă, acolo. S-ar putea lega foarte bine această rută Petroșani-Sântuhalm, după aceea s-ar intra direct pe autostradă. Bine, ea s-ar putea merge și mai departe, către Brat. Dar într-o primă fază, noi considerăm că ar fi un lucru extraordinar de benefic, util și aplicat. Da, am discutat lucrul ăsta și cu domnul Emil Răstăiu când îmi spunea despre această șosea. Cum se numește ea în viziunea noastră? Șoseaua rapidă. Șoseaua rapidă. Nu este o autostradă. Nu. Nu are... Dar parcă și în străinătate îmi scapă acum clasificarea drumurilor, sunt parcă la italieni, e superstradă, autostradă, superstradă și nu da, știu așa ce. E. Da. Ar fi ceva nu de... Nu e un concept da. Al nostru, într-adevăr. Ar fi de genul, ceva de genul ăsta. Ar fi un lucru binevenit, mai ales că din câte am înțeles eu de la domnul Răstăiu, șoseaua asta este în planul de dezvoltare al județului Hunedoara. Așa e, tocmai. Și e de prin 2000, nu știu cât. 2001. Din 2001. Și iată, sunt 19 ani din 2001 și încă nu e. Așa e, v-am zis că ea este de mult, se vorbește despre ea, dar până acum nu s-a putut realiza. Noi o susținem
și dorim crearea acesteia și suntem convinși că dacă ar fi implicare și interes, chiar s-ar putea realiza. Care ar fi punctul 2 pe care îl propuneți cum Ranilor? Dacă între cele, acum să nu le, toate sunt importante, cu punctul să nu le dăm o numerotare, pentru că noi considerăm că toate sunt importante, sunt benefice. Păi sunt, da, dar dacă sunt 5, 1, 2, 3, 4, 5, hai să mergem la 2. Spuneți-ne care vreți din cele 5. Haideți să vorbim despre legea producătorilor locali. Este un proiect al nostru prin care dorim să susținem micii comercianți. Sunt toate aceste zone, zona pădureinilor, zonele rurale din zona Hațegului, unde sunt foarte multe, domnul Simeon, sunt foarte multe legume, fructe, care de fiecare dată acei oameni le cultivă și rămân, domnul Simeon, cu ele și nu au centre, cum existau înainte. Nu știu dacă vă mai rețineți dumneavoastră. Vorbesc despre, v-aș putea așa ca o paranteză spune despre Orăștie, acolo născându-mă și acolo crescând până la vârsta de 8 ani. Era la Orăștie, domnul Simeon, un centru de colectare a laptelui. Toate satele aparținătoare Orăștiei mergea o mașină, sau mai multe, mă gândesc, colectau acel lapte, venea la în acest centru la Orăștie și de la Orăștie pleca la Deva, unde este acum Lidl, și era fabrica de lapte. Nu mai există așa ceva. Gândiți-vă, acești oameni, tot anul, că la urmă urmei putem povesti de toată această perioadă, pentru a lucra pământurile. Ei investesc foarte mulți bani, investesc muncă, investesc timp și la sfârșit rămân cu toate aceste fructe, legume, ce produc ei, și unele se strică sau se aruncă pentru că nu le pot comercializa, nu le pot depozita. Mai ales acum, cu închiderea piețelor, o altă măsură actualilor guvernanți, pe care nu o vedem deloc oportună și benefică. Ce s-ar întâmpla și cum ar fi dacă toți acești mici producători locali ar avea aceste centre? Și într-adevăr, vă dau un exemplu. Mere. Chiar dacă aș coborî un pic și aș lăsa un pic din prețul pe care să zicem că l-aș obține la piață, ar fi extraordinar să le pot duce la aceste centre. Dacă nu, ce fac cu ele? Le arunc. Unde le țin? În gheață. În piață nu le mai pot vinde, pentru că fiind piețele, multe dintre ele, marea majoritate afară, se strică, oamenii nu mai pot cumpăra în condiții bune toate aceste fructe. Noi de asta v-am zis că ar trebui să și vrem să schimbăm tot ceea ce ține de legislația asta referitoare la producătorii locali și susținem, acum susținerea, să știți că nu ar reprezenta un efort atât de mare din partea statului pentru dezvoltarea acestor centre. Da, bun, dar și oamenii ce fac cu laptele și cu ce, de exemplu, în zona Orăștiei, dacă tu știți despre ce-i vorba acolo, ce fac acum cu el? Cum, îl beau, îl vând, cum, ce fac? Că mai sunt producători Beau, vând și tot restul. Acum să vă spun eu, probabil... Haideți să vă spun, de acord cu noi să facem un centru de colectare, dar să nu ne batem joc nici de munca țărănului român și să le luăm laptele cu 0,50 de bani, că e bătaie de joc. Adică să primească acel crescător de animale un preț corect pentru munca sa, că știu cazuri în Moldova sau nu știu pe unde, unde le dădeau un preț pe litru de lapte de... își băteau joc efectiv de bieții oameni, iar laptele, dacă te duci să-l cumperi, nu știu, din lanțul de magazine, același lapte, care mă gândesc că vine și de acolo, că nu cred că e mai bun laptele maghiar sau laptele așa de unde o veni el, și el a îndoit cu apă și pasteurizat și așa mai departe, deci pierde toate proprietățile. Cât e litru de lapte? Nici nu mai știu. 3 lei? 3 lei 50 în magazine. Ceva de genul ăsta. Deci
Îl cumpără cu 0,50 de bani și ajunge la noi cu 3,50 lei. Și nici măcar de calitatea celui de la țară. Da, dar vedeți cum se interconectează măsurile propuse de noi în județul Hunedoara cu măsurile propuse la nivel național de Partidul Pro-România. Într-adevăr, nu ne putem bate de joc de acei oameni și trebuie să găsim soluțiile și cu siguranță că se pot găsi. Consider că destul și-au bătut alții joc de noi. Hai să nu le mai dăm voie să facă lucrul ăsta. Poate sunt naționalist, dar nu cred. Cred că e pur și simplu o evaluare corectă a muncilor. Așa e. Asta e. Da, interesantă chestia asta cu sprijinirea producătorilor locali. Oamenii ăștia trebuie sprijiniți, pentru că de până la urmă, produsele astea la care mulți dintre noi ținem, eu nu țin la ele, produsele din gospodăria țăranului român, au alt gust, sunt reale, au crescut la noi, nu știu, acum probabil cum lor crește toți, că în momentul în care intervine pesticidul și toate astea, nu prea-ți vine să le mai mănânci. Dar recunoști produsul care e bun, îl recunoști pe tarabă dintr-o mie. Adică eu niciodată nu mă duc să cumpăr atunci când le văd foarte strălucitoare, foarte mari, foarte, nu știu, pentru că mi se pare ceva de ciudat. Acum nu mă pricepe foarte tare la agricultură. Dar, repet, omul ăsta trebuie sprijinit, producătorul, pentru că de el își bat joc și samsarii și lanțurile de supermarketuri. Așa e. Ne lăsându-l să vândă roșiile. Știu cazuri, nu astă vară, că astă vară a fost acum două veri, când dacă mergeai în Oltenia, ieșeau pe marginea drumului și cumpărai roșiile cu 0,50 de bani, până într-un leu, kilogramul, și în piață, oriunde mergeai în piață, roșiile erau 4 lei, 5 lei kilogramul. Un lucru care nu mi se pare normal. Nu, știu mulți producători de tomate care și le-au aruncat tomate românească. Deci, hai să avem grijă de ai noștri și nu de ai lor. Da, mi se pare ok lucrul ăsta. Mergem mai departe. O altă măsură la care noi ne-am gândit și o propunem în programul nostru pentru județul Hunedoara este înființarea transportului public local, domnul Simeon, printr-un operator local județean care ar da posibilitatea tuturor locuitorilor județului nostru, chiar și celor din satele mai îndepărtate cu acces greu la infrastructura rutieră, să se deplaseze și să-și rezolve problemele pe care le au, tot acest lucru operându-se printr-un operator local, județean local. Licitație, la revedere, drumul, da? Da, un operator local, județean, în cadrul... Să se creeze un operator. Exact. Am înțeles. Da. Ar fi posibilă și, repet, ar fi foarte, foarte utilă. Acum, vedeți și dumneavoastră, da, este această situație cu licitații și preiau diferiți operatori. În care vine un privat, da. Dar de multe ori în cazurile private, ăstora care sunt privați, nu știu, de exemplu la Brănișca, vă dau un exemplu, că am văzut pe online, vine microbuzul, el are traseu până nu știu unde, dar nu vine decât până la jumătatea traseului, mai încolo nu mai merge că... Exact așa e și nu e singura localitate, cea pe care ați stat dumneavoastră. Dacă ai licitat traseul ăla, te duci până în capăt că este sau nu este, tu te duci? Că așa a scris în caietul de sarcini, așa e licitat. Și cu toate astea nu se întâmplă. Nu se duc. Ori și controlul și ar fi mult mai ușor de realizat dacă acest operator ar fi operatorul public. Da, un alt punct pentru județul Hunedoara, nu mai avem vreo 5 minute mai avem de misiune. Noi considerăm și iarăși revin și amintesc... Deci nu știu cât am făcut până acum. 3? 4? Ăsta e al patrulea. Ăsta ar fi al patrulea punct. Unul poate un picuț controversat, dar cu un impact major și cu o posibilitate de dezvoltare a zonei, a întregului județ. Hai să vedem. Uimiți-vă. Redeschiderea exploatării minei aurifere Certeș. Interesant.
Știu că au fost într-adevăr multe dezbateri, multe procese pierdute, câștigate unele, multe polemici în spațiul public. Munții noștri au poartă, noi cerșim din poartă în poartă. Ziceți un lucru extraordinar. Nu l-am zis acum. Eu doar am citat. Dumneavoastră, așa e. Ați citat un lucru real și ați spus un fapt real. Munții noștri au poartă, noi cerșim. Ce să facem, domnul Simeon? Există posibilitatea să nu mai cerșim, atunci să exploatăm ceea ce avem și vom ajunge în situația de a nu mai cerși. Cu toate că se susține că această exploatare ține mai mult de procedura organizațională a lucrărilor privind exploatarea asta. Dar dacă ne gândim bine, să știți că peste tot în lume e vorba aici, ce să mai lungim, este vorba despre folosirea cianurii. Să știți că acest procedeu este peste tot utilizat. Și referitor la acest fapt, la redeschiderea, la punctul nostru, redeschiderea minei Certej, știți că firma, nu dăm nume, că nu ăsta este scopul și chiar nu e important, firma care a lucrat, a făcut prospecțiuni la noi aici în județ, la Certej, este aceeași firmă care exploatează acum în Grecia. Probabil nu o să vă vină să credeți, și la ei au fost aceleași, de la ONG-uri și persoane care nu au susținut acest proiect și au căutat să se opună cât mai mult deschiderii prin diverse metode, de la deschiderea unor procese, la acele manifestări pe care le știm cu toții. Nu, la greci au făcut altceva. Într-adevăr, au explicat poate mai bine ca noi ceea ce înseamnă deschiderea unei mine aurifere și exploatarea cu cianură, cu folosind cianura. Dar au spus, ok, voi vreți să exploatați, aveți un termen de când trebuie să realizați o serie de măsuri înainte de începerea exploatării propriu-zise. Tu le-ați realizat măsuri ce țin de mediu înconjurător, măsuri ce țin de dezvoltare economică a zonei. Nu le-ați realizat, se naționalizează. Deci noi putem face acest lucru? Am înțeles. Ar crea destul de multe lucruri, locuri de muncă în zonă. Ar fi o dezvoltare pe... Ar fi interesant. Cred că ar fi prima... Toate planurile. Nu știu. Dacă s-a mai închis ceva în țara asta și pe urmă să se redeschide, cred că ar fi o premieră. Da, tocmai de asta am zis că probabil iscă și anumite discuții polemice, dar chiar ar fi dacă cineva se pune, noi am putea, am făcut-o și chiar ne-am gândit, nu este o propunere pe care am gândit-o. Ce beneficii ar aduce? Ar fi extraordinară această redeschidere. Punctul 5. Punctul 5. Ultimul, dar nu cel din urmă, nu? Ultimul, dar nu. Sunt cele 5 pe care le-am propus. Principale, da. Principale. Ar fi accesul la educația complementară. Foarte mulți, domnul Simion, foarte mulți copii, mai ales acum. Bun, hai că înțelegem că e situația asta pandemică și școala online pe care noi nu o susținem, dar considerăm că... Mă rog, e o alternativă la îndemână, da. Exact. Și atunci, ce înseamnă asta, accesul la învățământul complementar? După, vă dau un exemplu, după finalizarea orelor de curs, toți acești copii, sau cei care doresc, la urma urmei nu este ceva impus, cei care doresc ar trebui să beneficieze de spațiile unităților de învățământ și alte spații special create pentru a putea desfășura diferite activități, de la activitățile sportive la activități recreative. Și ar trebui susținute toate acestea într-un cadru organizat. S-ar putea face acest lucru. Nu are rost acum să mergem să analizăm ce se întâmplă. Nu, pentru că nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. De fapt, nu prea mai avem deloc, ca să spun așa.
Domnul Popescu, credeți că va ieși lumea la vot? E important să meargă lumea la vot? Îmi doresc, domnul Simeon, asta, dar după modul cum i-ați spus dumneavoastră întrebarea, cum mi-ați așa, păi așa nu, o să vă dau și aflu așa o să vă dau și răspunsul și este o realitate. Nu prea cred că vor ieși. Dar sperați. Număr. Sperăm, ne dorim, încercăm să transmitem pe toate canalele posibile pentru a putea schimba ceva și pentru a aduce și a încerca să aducem țara într-o poziție cât mai bună în cadrul acestei crize, că este haideți o să criză. Vă spun ceva. Eu nu știu de ce ziceți dumneavoastră că lumea nu va ieși la vot. Și acum mă adresez telespectatorilor care, uitându-se la emisiune, spun da, măi, eu nu mă duc la vot. Are dreptate domnul Oprescu în ceea ce spune. Păi foarte rău faceți oameni buni că nu mergeți la vot. Cei care vă gândiți să nu mergeți. Și vă explic și de ce. Au închis ăștia piețele. Da? În supermarketuri ați văzut și voi cu toții aglomerația care este acolo. Alegerile astea sunt importante pentru că alegerile astea dau guvernul României, majoritatea în Parlament și direcția pe care România o va lua în următorii 4 ani. De asta depinde de alegerile din 6 decembrie, depinde guvernul pe care îl vom avea, cine vor fi reprezentanții noștri în Parlament și așa mai departe, procentele și toate astea. Păi dacă puteți să mergeți la supermarket, stimați telespectatori, oameni buni, dacă puteți să ieșiți din casă și așa mai departe, de ce n-ați putea merge și până la vot? Că nu o să vă înghesuiți. Eu nu cred asta. Dacă fiecare este responsabil cu sine și față de ceilalți, procesul de vot se poate desfășura cât se poate de normal. Masca e 50 de bani acum, o pereche de mănuși, dacă chiar simțiți nevoia, se găsesc. Există dezinfectant, există o mulțime de lucruri. Eu nu voi merge la vot și vă invit să mergeți și dumneavoastră. Pentru că eu nu vreau, și de ce voi merge la vot? Eu nu vreau ca viitorul sau următorii 4 ani din viața mea și a copiilor mei și a membrilor familiei mele să fie decisă de alții. Nu vreau să stau în casă și să particip sau să nu particip la vot, ulterior spunând ăștia care sunt acum, apoi, nu știu, ok, dacă nu m-aș duce la vot, m-aș simți vinovat ulterior pentru faptul că se întâmplă ceea ce s-ar putea întâmpla. Asta este una din pledoariile mele. Și atunci invit pe toți să meargă la vot. Dacă putem să mergem să ne cumpărăm pâine, dacă putem să mergem în supermarketuri, dacă putem să ieșim, să ne plimbăm pe stradă, putem să mergem și până la vot. Cu siguranță. Domnule Oprescu, ultimul mesaj electoral sau pe final de emisiune, mesajul nostru electoral, dacă mai e vreunul, către cei care s-au uitat. La cameră, vă rog. În primul rând, exact cum ați spus dumneavoastră, am dorit ca oamenii să meargă la vot. Mai departe, dacă tot au mers la vot și credem că ar fi foarte bine, exact cum ați spus, nu mai trebuie să lăsăm să ne decidă alții viitorul, am dorit să analizeze foarte bine candidaturile care s-au propus, candidații care le-au fost propuși și să aleagă cum consideră ei că este mai bine. Dacă doresc în continuare să fie aceeași situație, să nu se schimbe nimic, să aleagă în consecință. Dacă vor o schimbare, să se uite și spre partidele mai mici și spre candidații acestora. Domnule Oprescu, vă mulțumesc pentru prezența în studio, vă doresc succes. Și eu vă mulțumesc, mulțumim. Stimați spectatori, Ovidiu Oprescu, candidat pro-România pentru Senatul României în județul Hunedoara, a fost invitat la fotoliu cu ghim pe misiune de promovare electorală. Sunt Adrian Simeon. Vă mulțumesc tuturor pentru atenția acordată. Rămâneți în continuare cu Capital TV. Numai bine și mergeți la vot!